Eram cu o nepoată de-a mea, de la țară, și o bubuitură s-a auzit tare acolo. Și ne-am plecat jos. Și nepoată mea a spus că hai să mergem, nene, că se dărâmă blocul. Bărbatul a fost aruncat la câțiva metri, iar suflul exploziei a spart peretele despărțitor al apartamentului vecin. M-am speriat, am ieșit pe hol și când am ajuns pe prim hol, deodată a doua explozie și m-am trezit aruncată pe celălalt hol. Două explozii au fost? Două, da, una mai mică și a doua când au sărit și ușile și s-au dărâmat peretele. Geamurile apartamentelor de la etajul 3, unde a avut loc explozia, și până la etajul 6 au fost sparte, ușile au zburat din balamale, iar câțiva pereți ale unor locuințe s-au prăbușit. Zgomotul i-a speriat și pe angajații unei școli care se află la o distanță de aproximativ 40 de metri de blocul unde a avut loc explozia. S-a auzit o bubuitură puternică și era o mașină de gunoi și am scris că o dat peste o mașină și o spart parbrizul. Și când mă uit afară, am o șițânduri de sticlă. Și când ies afară, noroc că n-am măturat aici, că am scălăs mătur mai târziu și a ajuns sticla până în poarta, până în ușa școlii aici. Acum dăm drum la gaz și controlăm să nu fie scăpări. Centrala? Nu, din cauza unei buterii de voiaj aflată în baie care au avut scăpări și au făcut explozii. S-a infiltrat pe gheu și au făcut explozii. După investigații, bărbatul din cauza căruia s-a produs explozia și vecina lui au ajuns la Spitalul de Urgențe Sfântul Ioan. Când va ieși din spital, locatarul vinovat va trebui să renoveze atât apartamentul lui cât și pe cele ale vecinilor.